M-am mutat în primăverii, tocmai ce mi-am luat un castel acolo. Deja nu mai vorbim despre cel mai accesibil model din acest segment. Iată cum Dacia Duster a devenit cel mai scump model din acest subsegment. Cei mai mulți se vor bloca aici, la 3 rapoarte, ce înseamnă asta? Nu mai trăi în lumea viselor, trezește-te. Cum definim chinezărie? Pentru că știți că în ziua de azi toate lucrurile sunt făcute în China. Mai este un produs chinezesc, dacă are pe ea know-how, să spunem, european? Pentru că sunt un adevărat masochist și am văzut ce a ieșit la ultimul review cu un model MG aici pe canal, iată că revin cu încă o propunere destul de tentantă pentru voi. Astăzi vom testa noul MG ZS, pentru că după ce am testat noul MG HS și mi-a spus că l-am lăudat atât de mult încât sunt foarte bogat, apropo, m-am mutat în primăverii, tocmai ce mi-am luat un castel acolo. Dacă vreți să facem un meeting, am loc în parcare pentru vreo 20 de mașini, puteți să veniți să facem acolo o adunare sâmbătă, dacă vreți, cu banii, bineînțeles, primiți pentru a lăuda HS-ul și nu pentru că l-am lăudat absolut pe gratis, pentru că chiar mi-a plăcut. Iată că astăzi suntem lângă altă mașină de la MG, suntem lângă noul ZS, care, din anumite puncte de vedere, poate prezenta mult mai mult interes decât fratele său mai mare, mai ales datorită a ceea ce se află sub capotă. Și vom vorbi despre asta imediat. Dar mai întâi, haideți să stabilim exact care e diferența între HS și ZS și de ce mașina asta este un rival pentru Duster și HS-ul nu este. Pentru că trebuie să vorbim despre încadrările în diferite segmente ale mașinilor. Niciodată nu o să pot să fac un review despre o mașină fără să o încadrez într-un segment sau în segmentul din care face parte, pentru că trebuie să te raportezi la ce fac alții ca să știi, da, dacă mașina pe care ai produs-o tu e bună sau nu, merită sau nu prețul. Tu poate că știi valoarea ei intrinsecă, dar oamenii atunci când își caută o mașină nouă, excluzând oamenii care sunt pur și simplu fanii unui brand, întotdeauna vor căuta cea mai bună alternativă pentru ei. Și aici pe canal întotdeauna v-am spus să vă luați mașinile care vă plac și în funcție de nevoi. Pentru că nu poți să-ți iei o mașină în funcție de nevoile tale, dar să o urăști fiecare moment pe care îl petreci înăuntrul ei și viceversa. Nu poți să-ți iei o mașină pe care o iubești foarte mult și îți place foarte mult cum te face să te simți, dar e complet impractică pentru scopurile tale. Gândiți-vă cum ar fi să-ți iei un Aston Martin Vantage sau un DBS Superleggera și să lucrezi în construcție, să te duci cu el pe șantier în fiecare zi. Probabil că ai avea un zâmbet pe buze destul de tâmp de fiecare dată când ar trebui să-ți înlocuiești, nu știu, baia de ulei. Dar, pe termen lung, nu e o soluție rațională. Așadar, ZS-ul de aici de lângă mine vine să vă propună exact ceea ce vă doriți, aparent, dragi clienți europeni. Pentru că dacă ne uităm pe fișele de vânzări, ce se vinde cel mai bine în Europa? Crossover-le. Toată lumea vrea crossover. Ei, și ZS-ul este un crossover de segment B, de clasă mică, să-i spunem, pe care îl aduce MG aici, în Europa. Și fix astăzi, când filmez eu acest clip, au intrat în vigoare noile tarife vamale pentru mașini produse în China. Știți, deja am vorbit și în alte clipuri de aici de pe canal că Uniunea Europeană încearcă să protejeze industria europeană de mașini folosind o suprataxare pentru modelele din China, care încep să vină în număr din ce în ce mai mare în Europa. Bineînțeles, datorită cererii clienților pentru ele. Și de ce le cer foarte mult clienții? Pentru că în cele mai multe cazuri au niște prețuri foarte competitive, sunt extrem de accesibile, mai ales comparativ cu modelele europene. În general, a calculat Uniunea Europeană că e o diferență de preț de undeva la 20%. Și știți foarte bine că s-au băgat aceste tarife suplimentare în funcție de cât a constatat Uniunea Europeană că a fost ajutat fiecare producător de către statul chinez. Aici vorbim despre MG. MG, deși la bază este un producător britanic, fondat în 1924, el în 2007 a fost achiziționat de către cei de la SAIC, în urma unor decizii financiare extrem de slabe și a unei competitivități pe piață foarte slabă din partea lui, brandului original britanic. Și SAIC este un producător chinez care face mașini de prin anii 50 și au reușit să cumpere acest brand la pachet cu Rover și acum fac mașini sub această siglă și încearcă să revină în Europa cu produse, așa cum ați văzut la mine pe canal și este doar părerea mea sinceră, destul de bune și competitive. Dar SAIC a avut parte, conform Uniunii Europene, de foarte mult ajutor din partea și foarte multe subvenții din partea statului chinez și atunci, pentru acest producător a fost impus un tarif de undeva la peste 40% în taxe vamale. Și acum vreau să vă întreb pe voi, cum vi se pare această acțiune a Uniunii Europene? Pentru că am văzut păreri și pro și contra cu privire la asta. Sunt unii dintre voi care
vreți să jucați jocul pe termen lung, să spunem, și vă gândiți că dacă noi o să cumpărăm doar modele chinezești, atunci e posibil ca industria auto europeană să intre în colaps. Aveți foarte mare dreptate. Este posibil să se întâmple aceste lucruri, dar dacă un produs nu este pe măsura a ceea ce vă așteptați voi și este mult prea scump și nu puteți să-l achiziționați oricum, mai merită să fie salvat? Nu știu, întreb. În al doilea rând, sunteți alții care spuneți că pe voi vă interesează doar concurența cât mai acerbă, astfel încât voi să primiți cât mai multă mașină pentru cât mai puțini bani. Iarăși, un punct de vedere foarte valid și atunci aveți foarte multe alternative provenite din China, care vin să facă o concurență acerbă producătorilor europeni, care îi forțează în același timp și pe aceștia să coboare un pic mai mult prețurile. Pe termen lung, o parte dintre voi mi-a spus că poate ca această strategie să funcționeze în favoarea Chinei, în sensul că odată ce producătorii europeni vor da faliment pentru că nu se face nimic în privința prețului mașinilor chinezești care vor domina piața dacă au prețuri de dumping, poate fi o strategie pe termen lung care să distrugă economia, industria auto-europeană, să o înlocuiască cu cea chineză și atunci când mașinile chinezești vor deveni predominante să crească prețurile la loc. Este și asta o posibilitate pe termen lung. De asta vă întreb și vreau să-mi spuneți în comentarii care este poziționarea voastră față de aceste tarife vamale. Țineți cont însă de faptul că unii producători europeni sunt contra acestora. Și motivele sunt evidente. China, pentru foarte mulți producători europeni, este cea mai mare piață de desfacere pentru ei. Și atunci, dacă guvernul chinez decide să desfășoare o astfel de măsură împotriva mașinilor europene, atunci acești producători europeni sunt în big doo-doo. Vor avea foarte multe probleme pe termen lung pentru că le vor scădea foarte mult vânzările. Plusuri și minusuri. Ideea este că foarte mulți analiști văd în ceea ce se întâmplă în ziua de azi în Europa și în China, văd un război rece comercial între cele două entități și nu știm cum se va desfășura. Eu o să vă spun prețurile pentru mașina asta așa cum sunt ele astăzi, în momentul filmării. Dacă ele se vor schimba până la momentul publicării, vom vedea și vom discuta în secțiunea de comentarii. MG ZS în România n-a avut decât un an de vânzare în versiunea precedentă, pentru că iată că a venit model nou. Versiunea pe care s-a vândut anul trecut în România avea un mare avantaj față de cei mai mari rivali ai săi. Avea cel mai mic preț din România. Lucrurile s-au schimbat odată cu lansarea acestui model. Pentru că noul ZS are foarte multă tehnologie la bord, mai ales sub capotă, pe partea de motorizare și atunci nu mai putea să vină la astfel de prețuri. Prețurile de pornire pentru mașina asta sunt de aproximativ 23.400 de euro cu o reducere de 1.000 de euro oferită de MG România. Deci prețul de listă ar trebui să fie 24.400. Și în acest punct de plecare, deja nu mai vorbim despre cel mai accesibil model din acest segment. Rivalii acestei mașini sunt Toyota Yaris Cross, care vine o să mă refer în principiu la mașinile hibride, da? Pentru că sunt mai mulți rivali în segmentul subcompact, dar pentru că mașina asta este oferită momentan doar în versiune hibridă, trebuie să vorbim doar de versiune hibride, pentru că cele hibride au prețuri mult mai mari datorită tehnologiei de la bord. Deci, rivalii acestei mașini sunt Yaris Cross, care are un preț de pornire în România de undeva la 24.000 de euro, Renault Captur hibrid în versiune Evolution la 24.000 de euro și Dacia Duster hibrid în versiune Journey sau Extreme, care are un preț de 26.000 de euro. Și iată cum Dacia Duster a devenit cel mai scump model din acest subsegment. Foarte interesantă evoluția modelului autohton. Și toate aceste mașini, vă spuneam, vorbim de prețuri de pornire. Dacă e să vorbim de prețurile maxime, acolo variază foarte mult, trebuie să luăm toate opțiunile în considerare și așa mai departe, să vedem, variază destul de mult. Ideea este că în acest moment nu-ți vei mai cumpăra ZS-ul hibrid doar pentru că este accesibil. Trebuie să te uiți la pachetul per total pe care ți-l oferă, comparativ cu ceilalți rivali din segment. Trebuie să te uiți la ce dotări ai pe versiunea de bază, ce dotări ai pe versiunea intermediară și pe cea de top, sunt 3 versiuni la această mașină și să compari cu ce oferă ceilalți producători și să vezi, poate unul are nu știu ce dotare, altul are nu știu ce dotare, unul poate se conduce mai bine, unul poate mai prost, ce consum au fiecare. Aici intervenim noi, cei care vă prezentăm mașinile aici pe YouTube și fix asta intenționez să fac eu astăzi. Da, a fost o introducere un pic cam lungă,
Ca de obicei, înainte să începem, nu uitați de like, share, subscribe. Nu uitați să vă abonați acestui canal pentru că vreau și eu să ajungem la 1.000.000 de subscriberi. Numai Teo 10 să aibă. Știu că visez foarte sus, dar asta e. O să vă rog să dați subscribe. Mi se pare rușinos ca peste 70% dintre cei care vă uitați la clipurile mele să nu fiți abonați. Eu cred că vă dau informații utile aici. Și hai să vedem ce ne propune noul MG ZS Hybrid. Hai să vorbim puțin despre dimensiunile mașinii. A crescut comparativ cu modelul precedent cu undeva la 10 cm și rămâne totuși în segmentul subcompact, dar se apropie foarte mult de segmentul compact. Are 9 cm în plus în lungime față de Dacia Duster, care este unul dintre rivalii, cum vă spuneam, nu mai este principalul rival al acestei mașini pe piața din România și nu mai este principalul rival al lui ZS pentru că nu mai este cel mai accesibil model din gamă. În viitor vom primi, din câte mi s-a comunicat, și o versiune pur termică a lui ZS și aceea e posibil să coboare sub 20.000 de euro ca preț de pornire, cum se întâmpla cu vechiul ZS care pornea de pe undeva de la 17-18.000 de euro și da, atunci era un rival pentru Duster. În momentul de față, Dusterul fiind cu cam 2.000 de euro mai scump, dar e adevărat, în versiune de top, s-au cam inversat rolurile. Deci aici avem o lungime de 4,43 m, Dusterul are 4,34 m și avem un apartament de un pic peste 2,6 metri pentru mașina de lângă mine. Bineînțeles, un Duster va avea o gardă la sol mai mare, 21 de centimetri față de 17 cât avem aici și e o mașină mai pregătită de off-road, cu niște unghiuri de atac și de degajare mai bune, deși pe versiunea hibridă nu ai tracțiune integrală și atunci nu știu câtă lume va face comparația asta între cele două mașini. Cert este că ambele pot fi folosite în oraș foarte ușor și ambele au niște motorizări hibride care îți permit să faci chestia asta și care au fost gândite în special în acest sens. Pe partea de design, noul ZS seamănă foarte mult cu fratele său de platformă și de motorizare, MG3, pe care vi l-am prezentat acum ceva timp pe canal. Veți vedea că partea frontală este aproape la fel, numai că aici avem niște proporții un pic diferite, mașina fiind ceva mai înaltă. Avem iluminare cu LED pe versiunea de top, pe versiunea de bază ai halogen, pe celelalte două versiuni intermediare și de top ai iluminare cu LED, dar este un sistem cu lupă clasic, cu reglaj manual al înălțimii din interior. Nu este un sistem foarte avansat. Semnalizarea este cu bec halogen. Nu cred că interesează pe foarte multă lume chestia asta, dar observați că nu avem lumini de ceață. Per total îmi place cum arată, dar bineînțeles designul este foarte subiectiv, așa că o să vă rog să-mi dați și o notă pentru design în secțiunea de comentarii de mai jos, să vedem cum vedeți voi mașina și important este să o vedeți în persoană. De multe ori o cameră poate distorsiona foarte mult cum arată o mașină. Pe partea de jante avem variante de la 17 la 18, de la 16 la 18 inch. Noi aici avem versiunea de top, adică avem jante de 18. Noi aici avem anvelope GT Comfort, sunt anvelope de origine chinezească. Personal le-am găsit un pic zgomotoase, mai ales la viteze mari, dar nu sunt foarte deranjante. Nu am avut ocazia să le testez foarte în profunzime cât timp am avut mașina, pentru că nu au avut situații limită, n-a plouat, totul a fost în regulă, deci s-au comportat ok. Dar probabil, dacă vă uitați pe niște site-uri dedicate de recenzii, veți putea vedea ce pot să facă aceste anvelope. Cert este că dacă vreți să vă luați niște anvelope mai mici și niște jante mai mici de 16 pentru sezonul rece, puteți să o faceți, pentru că diferența pe partea de discuri de frânare între versiunea de top și versiunea de bază nu există. Da? Deci sunt fix la fel, deci puteți cu siguranță, chiar dacă nu aveți în carte, să vă puneți jante pe 16, numai că riscați să fiți opriți de rar. Și bineînțeles, odată cu dimensiunea anvelopei va varia și confortul oferit de mașină. În spate iarăși avem iluminare cu LED complet în afară de semnalizare. Și îmi place foarte mult cum au restilizat stopurile, dar pentru a avea o idee mai bună a ceea ce vă oferă această mașină, o să iau camera de pe trepied și o să filmez îndeaproape ce oferă portbagajul, am o surpriză acolo pentru voi, și bineînțeles ce oferă și habitaclul. Un detaliu care mi s-a părut foarte interesant aici în spate este faptul că lumina de ceață este integrată aici în bara spate. Observați și voi, ca un fel de stop de Formula 1. Hai să vorbim despre portbagaj. Deschiderea este manuală, apropo, pe acest nivel de top, ceea ce nu mă deranjează. Pentru mine este doar un lucru, un minus care se poate strica. Și aici avem niște resturi de la oamenii de la
MG, pe care i-am luat un pic pe sus și n-au apucat să debaraseze mașina de steaguri. Portbagajul, 443 de litri, în linie cu mulți dintre rivali, mai mult decât pe Duster, dar mai puțin paradoxal față de modelul vechi, pentru că observați acolo în spate că avem un element protector pentru baterie care este poziționată sub bancheta spate și destul de mare, 1,83 kWh. Da? Deci de asta am pierdut. Bancheta are două poziții, acum are o buză de încărcare destul de mare, cam jumătate din palmă, dar poți să poziționezi planșeul un pic mai sus dacă vrei să ai o buză de încărcare mai mică, dar bineînțeles îți limitezi spațiul disponibil. Avem plase pe lateral, aici în stânga și aici în dreapta, pentru mărunțișuri, deci ok. Și bancheta spate, spre deosebire de MG3, este fracționabilă 60-40 pe toate modelele. Pe MG3 nu puteai să ții nici pe modelul de top. Și avem al treilea stop aici sus. Hai să ne urcăm și în mașină să vedem cum stau lucrurile. Bun, ușa se deschide destul de amplu și accesul este ușor, nu ajunge la 90 de grade, dar cred că un 75 spre 80 avem. Materialele folosite, aici bineînțeles că avem un plastic destul de dur. Asta se întâmplă pe toate modelele de buget din acest segment. Continuă acest material neprietenos și pe partea mediană, dar aici avem o zonă de cotieră moale. Și atenție, pe versiunea de top și pe cea intermediară primești această tapiserie din piele sintetică, în timp ce pe versiunea de bază vei avea tapiserie textilă. Da? Spațiul de depozitare aici e destul de ok și cam așa arată un interior de ZS în 2024. Hai să vedem cât loc avem. Atenție, scaunul șoferului este reglat în poziția confortabilă la condus, 1,84-120 de kg și cam așa am eu loc în spate. Deci este loc, aș spune chiar mai bine decât în multe dintre rivalele acestei mașini din acest segment. Și am loc și la cap fără niciun fel de problemă. Deci o persoană de dimensiunile mele va putea sta aici fără probleme în spatele unei alte persoane de aceleași dimensiuni. 4 adulți de dimensiunea mea vor încăpea în această mașină și pentru drumuri foarte lungi fără niciun fel de problemă. Și atenție cum avem acest gemuleț aici în stâlpul C pentru vizibilitate foarte bună în zona din spate pentru șofer. Pe versiunea de top avem și guri de ventilație pentru pasageri din spate. Atenție, acestea lipsesc de pe versiunea de bază, o chestie foarte interesantă pe care am observat-o, dar la alte mașini nici pe versiunea de top nu ai așa ceva. Port de încărcare USB Type-A, spații de depozitare aici în interiorul spătarului, foarte ok. Deci personal mi se pare că are tot ce îi trebuie ca să aibă pasageri mulțumiți la bord și cam așa arată planșa de bord a lui ZS în 2024. Și înainte să ne urcăm, atenție, avem keyless entry și keyless go pe versiunea de top. Pe versiunea de bază nu poți să-ți cumperi keyless entry, vine cu descuiere clasică, trebuie să apeși pe telecomandă ca să deschizi și la fel nu ai oglinzi pliabile electric pe versiunea de bază. Dar aici avem o schimbare, deși avem în continuare un plastic destul de tare în zona superioară, aici avem zonă moale. La fel din piele sintetică, cam așa arată spațiul de depozitare. Am pus aici o sticlă ca să puteți vă faceți o idee. Da, butoanele pentru încuiat și descuiat și cam așa arată scaunele lui MG ZS. Sunt ok. N-aș spune că excelează în vreun fel. Personal mi se pare că zona aceasta lombară, deși are reglaj, vedeți aici avem o manetă, are reglaj manual, chiar și pe poziția minimă e un pic prea intruzivă pentru spatele meu. Scaunele sunt un pic tari, mi-ar fi plăcut să fie un pic mai moi și nu am foarte multă susținere laterală. Dar, repet, vorbim de o mașină de volum, de buget din segmentul B, nu poți să ai foarte multe pretenții. Scaunul este reglabil electric pentru șofer pe versiunea de top, pentru pasager nu. Pare să fie o modă în industrie în ziua de azi să faci discriminare așa între șofer și pasager. Cam așa arată volanul, foarte familiar dacă ați condus vreodată vreun MG4 de exemplu, arată la fel ca pe MG3, cu butoane pentru cruise control pe partea stângă, pentru sistem multimedia și pentru computer de bord pe partea dreaptă. Atenție, pe versiunea asta de top, volanul este îmbrăcat în piele naturală. Ceea ce e un mare plus din punctul meu de vedere, pentru că dacă în alte zone nu ai foarte mult contact, pe volan o să ai mâinile tot timpul cât mergi cu mașina. Și foarte bine că au făcut asta cei de la MG. Planșa de bord, partea superioară a bordului, este îmbrăcată într-un plastic moale. Da? E chiar foarte ok la atingere, ceea ce mă frapează, având în vedere că aici pe panoul ușii au folosit un plastic de calitate mai slabă, mai neprietenos. Personal, aș fi făcut schimb între cele două materiale, pentru că aici o să am mult mai mult contact cu această zonă,
ca șofer sau ca pasager decât aici. Probabil că pe termen lung, faptul că aici avem un plastic moale înseamnă că vom avea mai puțin greieri. Dar parcă tot aș fi făcut schimb. Nu știu, sunt sigur că a fost o decizie rațională a celor de la MG. Îmi place cum arată gurile de ventilație și cele de aici. Da, hai să și pornim. Hai să vă arăt consola centrală. Cam așa arată. Aici avem butonul de start-stop. Aici avem o zonă destul de mare pentru telefon. Încape cam orice telefon din ziua de azi. Asta e o problemă, să știți, că destul de des întâlnită. Foarte multe mașini moderne nu au spațiu destul de mare pentru telefon. Aici nu e problema. Aici e un spațiu în fața schimbătorului. E un spațiu mai mic de depozitare, dar și aici ai putea să spui un telefon. Și dacă ar fi fost și încărcare wireless aici, ar fi fost genial. Sau aici. Poate vor face asta pe un update ulterior. Avem două porturi de USB, un Type-A și un Type-C. Type-A este cel pentru conectivitatea Android Auto și Apple CarPlay, da, din păcate nu sunt fără fir în acest moment, iar Type-C este doar pentru încărcare. Și îmi place foarte mult acest schimbător, care mi-aduce aminte de cel de pe modelele Audi, foarte premium, se simte foarte bine. Aici avem selectorul pentru moduri de condus, avem Eco, normal și Sport și aici avem un suport de pahare configurabil. Foarte tare cum poți să faci chestia asta cu el. Mi se pare foarte drăguț. Poate cineva are o sticlă mai mare, cineva o sticlă mai mică, poți să faci chestia asta. Aici mai avem un spațiu de depozitare foarte ok și un torpedou destul de mare. Are 4 litri din câte știu eu. Măricel, aici un material moale fix în fața pasagerilor și încă un fel de spațiu de depozitare, am putea să-i spunem. Pe partea de infotainment s-a făcut un upgrade substanțial comparativ cu modelul anterior. Puteți observați că se mișcă mult mai bine și seamănă foarte mult cu ce vedem pe MG4. E foarte simplu de folosit, seamănă mult exact cum se întâmpla și pe modelele trecute cu ce vezi pe o tabletă. Da? Dacă intri, de exemplu, nu știu, în bine, meniul de climatizare diferit, dar hai să intrăm în settings, da? Vedeți, seamănă foarte mult cu meniul unei tablete. Mă rog, poți să reglezi toate chestiile aici. Hai să dăm pe light la temă. Așa, să se vadă un pic mai bine cât timp navigăm pe aici. Avem și sistem de navigație on-board, dar oricum vei folosi Google Maps sau Waze. Nu cred că va sta cineva să folosească sistemul nativ al mașinii. Important de menționat aici este faptul că acest ecran de 12,3 inch nu vine în standard. În standard primești un ecran de 10,25 inch. Acesta vine pe versiunea intermediară și cea de top de echipare. Și observați că avem Apple CarPlay și Android Auto aici. Aici avem instrumentarul de bord 12,3 inch care vine în standard pe toate modelele. Deci, indiferent ce versiune de echipare îți cumperi, așa va arăta. Nu prea sunt eu fanul graficii. Cred că aici se văd cele mai mari diferențe între modelele chineze și cele europene. Da? Turometrul e destul de greu de citit, trebuie să te uiți doar la acele cifre. Mi-ar plăcut ceva circular un pic mai clasic. Cu ajutorul acestui buton de pe ecran poți să dictezi ce funcționalitate are acest buton. El by default reglează volumul și dai next și back la melodii, dar dacă apeși pe acest buton poți să reglezi ce este afișat în bord. Ai diferite meniuri prin care poți să treci. Eu prefer să țin pe cel cu consumul și ăsta este consumul pe care l-am avut eu cu mașina pe 223 de km, 6,3 litri. Dar vom vorbi despre el atunci când ne punem la drum, ceea ce se va întâmpla imediat. O chestie de care am uitat să vă spun este faptul că nu știu din ce motiv cei de la MG au decis să nu ofere reglaj pe adâncime a volanului. Din fericire pentru mine, mi-am găsit destul de ușor poziția confortabilă la condus, dar e posibil ca alți oameni să nu aibă noroc la fel ca mine și am vrut să menționez chestia asta pentru că mi-am rearanjat scaunul acum că m-am urcat la volan, să o conduc și să vă povestesc despre ea. Haideți să vorbim despre partea tehnică a lucrurilor. Cum vă spuneam, nu este nimic mai mult, nici mai puțin decât un MG3 pe picioroange. Această mașină folosește fix același motor și aceeași cutie ca fratele său mai mic, să-i spunem, nu știu, poate mai scund, dar e și un pic mai mic la interior. Practic vorbim despre, da, o singură motorizare. Momentan vă spuneam că o să vină și o versiune pur tehnică în viitor. Este vorba despre un motor de 1,5 litri benzină aspirat care funcționează după ciclul Atkinson.
care este tactat, are 4 cilindri în primul rând față de Toyota Yaris Cross, care are un motor în 3 cilindri de aceeași dimensiune, care este tactat să facă 102 cai putere și 128 de Nm cuplu. El este ajutat și de un motor electric de 136 de cai și 250 Nm cuplu, iar pe partea de transmisie vorbim despre o cutie cu 3 rapoarte. Da, cei mai mulți se vor bloca aici, la 3 rapoarte, ce înseamnă asta? Ca să vă explic cât mai simplu, deși v-am explicat ceva mai tehnic și când am prezentat MG3 acum nu foarte mult timp, eu consider așa că cel mai simplu să înțelegi mașina asta e în felul următor. Ea de fapt este aproape o mașină electrică cu range extender. Adică motorul termic de sub capotă de cele mai multe ori va funcționa în serie cu motorul electric, folosindu-se benzina și motorul termic pe post de generator. Dar pentru că motorul electric are anumite limitări mai ales la viteze mai mari, s-a introdus și un fel de cutie de viteză adiacentă care are 3 rapoarte pentru motorul termic. Cele 3 rapoarte despre care vorbesc sunt destul de lungi și sunt acolo ca să ajute mașina la viteze mai mari, la călătorii mai lungi. Prin oraș, tu vei merge 90% din timp folosind motorul electric pe post de propulsor. Deci el va trimite putere direct la roată 90% din timp. Când vei auzi că pornește motorul termic, el o va face într-adevăr, dar doar ca să funcționeze ca generator. Adică să încarce bateria, respectiv să trimită putere către motorul electric. Ele pot funcționa și în același timp, în anumite condiții, mai ales în afara orașului, eu spuneam, la viteze mai mari. Dar ideea e în felul următor. Mașina asta a fost gândită în primul rând aproape ca o mașină electrică cu range extender și mai avem acele 3 trepte de viteză care ajută la consum la viteze mai mari și pe care le folosește motorul termic. Da? Deci în total cei la MG spun că sunt undeva la 8 moduri în care se pot combina aceste două surse de putere și aceste 8 moduri sunt controlate de un calculator, bineînțeles, care decide care e cea mai optimă sursă de energie în anumite momente cheie atunci când tu conduci mașina. În total te poți baza pe un maxim de 194 de cai și 475 Nm cuplu, iar cu aceste valori mașina face 100 de pe loc în 8,7 secunde. Considerabil mai rapid decât toate rivalele pe care le-am menționat la începutul acestui clip, în timp ce viteza maximă este de 163 de km/h conform de specificația a celor de la MG. Personal vă spun că se poate și mai mult. Nu mă întrebați de unde știu, dar poate și mai mult. Și când o conduci se simte foarte interesant, pentru că ai cuplul ăla de 250 Nm de la motor electric disponibil instant tot timpul. Și nu știu, acum avem de exemplu 60, da? Ai apăsat pe accelerație și mașina a plecat, adică nu stă pe gânduri, nu se gândește, nu nimic. Și în funcție de câtă baterie ai, vă spuneam, bateria are 1,83 kWh, ea va porni motorul electric mai repede sau mai târziu în funcție de nevoile ei de putere, dar plecarea de pe loc se va face instantaneu cu ajutorul motorului electric. Și mai ales prin oraș, mașina se simte super fâșneață, se simte super agilă și trebuie să înveți să disociezi un pic de cum se aude motorul termic, exact cum mai face și la un CVT, de exemplu, un eCVT al celor de la Toyota sau de la Honda, exact cum mai face și în cazul unui e-Tech de la Renault. Trebuie să înveți să faci o disociere între ce spune motorul, să spunem noi, și cum se mișcă mașina. Cel mai mult timp, vă spuneam, te vei baza pe motorul electric, care este și foarte bun la recuperat energie și a o readuce înapoi în bateria din spate. Deci bateria se va reîncărca nu numai folosind energia de la motorul termic, care devine astfel propulsor, generator, ci și recuperând energie pe frânare. Și în ciuda acestui lucru avem discuri de frână pe spate, că știu că e un subiect foarte sensibil pentru mulți românași. Chestia asta că, domnule, Dusterul în anumite configurații nu are discuri pe spate, are tamburi, deși nu are nevoie de discuri pe spate. Ei, pe mașina asta se pare că chinezii au fost foarte atenți și au pus discuri inclusiv pe spate pe mașina asta, deși sunt în mare parte overkill. Mașina are undeva la 1400 de kg în această versiune cea mai bine dotată. Deci nu e o mașină grea și cu 194 de cai se descurcă foarte bine. Deci vă spun eu că e destul de agil atât timp cât reușești să te disociezi de zgomotul făcut de motorul de sub capotă, care
Deși face ceva zgomot la turații mai mari, să știți că e bine echilibrat, nu deranjează foarte mult în cabină, se descurcă destul de bine și nu ai nevoie de mai mult, sincer să fiu, pentru că nu e o mașină gândită pentru curse. Poate că în mod tradițional aici, într-un review, v-aș spune de cum se conduce mașina la limită și așa. N-am condus-o la limită, nu ai de ce să faci asta. Nici cu Duster n-ai de ce să faci asta, nici cu Captur n-ai de ce să faci asta. Sunt mașini pentru oameni normali care vor să aibă un consum cât mai mic și să meargă cât mai ușor și mai relaxat prin oraș. Nu înțeleg exact de ce vor SUV, crossover, whatever, dar mă rog, asta e mania în momentul de azi în industria auto. Dar mașina se descurcă foarte bine. Chiar nu am ce să-i reproșez. Pe partea de suspensie, vorbim de McPherson pe față, bare torsiune pe spate, e o soluție adoptată pe scară largă în industria auto. Mai ales în acest segment sunt foarte puține mașini care îți oferă independentă pe spate. Dar e o suspensie destul de confortabilă, e silențioasă în primul rând, asta am observat din prima la ea, cât de silențioasă este. Al doilea lucru pe care l-am observat este că e un pic rigidă. Nu e nerafinată, e un pic mai tare decât m-aș fi așteptat. Nu știu dacă au setat-o ei intenționat așa sau pur și simplu așa le-a ieșit, dar e un pic mai tare decât m-aș aștepta. De exemplu, știți acele benzi de avertizare dinaintea trecerilor de pietoni, care fac un zgomot atunci când te apropii cu viteză prea mare ca să-i avertizezi pe pieton. Ei, alea se simt un pic mai tare decât aș fi așteptat pe mașina asta. Nu e neapărat cea mai mare problemă, dar am vrut să menționez și chestia asta. Pedala de frână e destul de predictibilă și de bine dozată, dar e un pic mai sensibilă decât te-ai aștepta, numai că e o chestie de obișnuință. Probabil sunt eu obișnuit cu alte mașini care au o pedală de frână cu o cursă un pic mai lungă. Aici ea începe să muște foarte, foarte repede în momentul în care apeși pe ea. Deci e o cursă destul de scurtă și, vă spuneam, e un pic sensibilă din punctul ăsta de vedere. Cât despre izolarea fonică prin oraș, o să se pară super ok. În afara orașului, la viteze de peste 130, se putea mai bine. Nu e neapărat cea mai mare problemă, dar cu siguranță se putea mai bine. Iarăși, repet, la anumite costuri nu poți să ai așteptări foarte mari. Dacă te aștepți ca mașina asta, la banii pe care îi cere, să se comporte ca un X5, de exemplu, probabil trăiești în lumea ta iluzorie și crezi că, nu știu, viața e corectă cu toată lumea și că dacă ești băiat bun o să ți se întoarcă foarte multe chestii înapoi. Nu mai trăi în lumea viselor, trezește-te. Pentru prețul plătit, mașina, eu zic că e destul de bine antifonată. Trebuie să vorbim puțin și despre consum, pentru că până la urmă mașina asta este full hybrid, cu asta se laudă foarte mare pe portbagaj. Cât a consumat mașina? Păi în oraș a consumat mai mult decât MG3, mă și așteptam la chestia asta. Am avut un consum de 6,5, cam cu 1 litru mai mult decât MG3. Având în vedere dimensiunea mașinii, nu mă surprinde. Am scos și 5,5 cu mașina asta, dar că nu am folosit încălzirea, pentru că a venit sezonul ceva mai rece față de momentul în care am testat MG3 și mașina, ca să-ți producă căldură și să-ți încălzească habitaclul, va porni motorul termic, pe de acolo provine căldura. Și atunci am observat o diferență de vreo 0,5 spre 0,7 litri când a trebuit să folosesc sistemul de climatizare să încălzesc habitaclul. Deci diferența față de MG3 mare este dată de fix de chestia asta, că e frig afară și a trebuit să încălzesc mașina și, bineînțeles, motorul termic a trebuit să funcționeze un pic mai mult. Pe DN am văzut un consum de 4,5 spre 4,8, foarte lejer, în timp ce pe autostradă acesta a urcat spre 7,5 spre 8 la 130 de km pe oră. Ceea ce e de așteptat, asta se întâmplă la toate mașinile hibride, full hybrid, nu mild hybrid. Ele vor consuma mai mult pe autostradă pentru că se bazează doar pe resursele motorului termic, în timp ce în oraș folosirea motorului electric predominant îți scade foarte mult consumul per total și de acolo vine avantajul principal în oraș al acestor mașini. Unii dintre voi veți fi foarte curioși și de siguranță acestui model. Ei bine, ZS-ul nu a fost încă testat la Euro NCAP și atunci nu am niște numere concrete să vă dau, niște steluțe concrete să vă dau. Din câte am înțeles, va ținti să obțină undeva la 4 stele la testele Euro NCAP. Da,
în momentul de față, ca să obții 5 stele la Tesla Euro NCAP, trebuie să investești foarte mult în sistemele de asistență active, pentru că ele fac diferența în ziua de azi. Poți să ieși tu foarte bine la protecția pasagerilor și la rezistența habitacului dacă nu ai sistemele active de siguranță, care până la urmă, da, se pot dovedi decisive în foarte multe situații, pentru că important este să eviți accidentul cu totul, nu neapărat să ajungi să ai accident și să protejezi pasagerii. Dacă reușești să le eviți cu totul, cu atât mai bine. Și atunci, pentru a obține 5 stele la astfel de teste, trebuie să investești foarte mult în sisteme active de siguranță, care, bineînțeles, costă bani. Și pe un model de buget, asta e o investiție greu de justificat. Dar ei țintesc 4 stele, cred că vor obține 4 stele și dacă obțin 4 stele, au mai multe decât Duster-ul care are 3 stele la testele Euro NCAP. Ce am observat eu pe partea de sisteme active este sistemul de asistență la rulare, care își face treaba destul de bine. Mi se pare că uneori frânează un pic cam târziu. Nu știu dacă e din cauza radarului care vede mașinile staționate un pic cam greu sau pur și simplu așa e configurat el. Dar oricum ar fi, își face treaba destul de bine per total. Păstrează distanța față de mașina din față. E un sistem care pe Duster nici măcar nu există, de exemplu, da? Deci plusuri și minusuri. Și știu că aici la final trebuie să vorbim despre prețuri, dar am vorbit deja la început și am vorbit și despre rival pe tot parcursul acestui clip. Acum am plecat aproape de pe loc, avem 67, 70. Deci mașina e foarte fâșneață. Da, trebuie să vorbim de prețuri și rival. V-am spus deja de prețuri. Rivalii vi-am spus și pe ei. Și știu că multă lume o să spună: a, chinezărie, nu mi-aș lua niciodată. Cum definim chinezărie? Pentru că știți că în ziua de azi toate lucrurile sunt făcute în China. Inclusiv multe mașini pe care le vedem pe străzi de la branduri europene sunt făcute în China. Produsele, subansamblele lor sunt făcute în China. Mașina asta are foarte multe componente făcute de Bosch, Continental, ZRF și așa mai departe. Și atunci mai este un produs chinezesc dacă are pe ea know-how, să spunem, european. Ei chinezesc doar pentru că e deținut de statul chinez, de o companie chinezească? E o întrebare la care aș vrea să-mi răspundeți în comentarii. Cert este că mașina asta are unele avantaje față de rivalii săi, unele dezavantaje. Are avantajul principal că are 7 ani garanție, 150.000 de kilometri. Mulți rivali nu oferă o garanție atât de lungă și poate că asta vorbește despre câtă încredere are AMG în ZS-ul său. Are 7 ani de asistență rutieră în caz că se întâmplă ceva, Doamne ferește, vin și te iau băieții de la AMG. Piesele ar trebui să ajungă repede pentru că există un hub de piese la Budapesta care ar trebui să aibă pentru orice nevoie. Avem peste 30 de dealeri în țară, deci iarăși rețeaua de service funcționează. Da, nu mai este atât de accesibil comparativ cu rivalii săi ca înainte. Și dacă ar fi să vă dau un sfat de achiziție, de obicei vă spun, gândiți-vă cum veți folosi mașina, ce aveți nevoie de la ea și apoi mergeți și conduceți toate opțiunile din segmentul la care v-ați oprit și decizia o luați voi. Eu v-am prezentat ce date am obținut pe mașina asta, cum se conduce. Servodirecția, apropo, este foarte vagă, nu îți oferă niciun fel de feedback. E foarte directă, dar și foarte rapidă, dar nu te ajută foarte mult pe partea asta. Bun, am cam acoperit toate bazele. Vreau să-mi spuneți voi în secțiunea de comentarii ce părere aveți despre mașina asta și ce impresie v-a lăsat după ce ați văzut-o recenzată de mine aici. Până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile și, bineînțeles, nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Ciao!